Bună ziua tuturor! Bine ați venit pe canalul meu de YouTube și astăzi să facem un interviu foarte interesant, scurt interviu, dar foarte interesant, cu cineva care vorbește limba romană foarte bine, destul de bine. Și ceva important este că el nu e din România, nu e roman. Am descoperit Juan Pablo pentru că am văzut un reel foarte amuzant, foarte mișto cu Costin Giurgia, așa că bine ați venit, Juan Pablo! Bună ziua, bună ziua! Mersi, Bună ziua. Caela! Cu mare drag! Juan Pablo, de unde ești? Pentru că tu nu ești din România, dar de unde? Da, nu sunt din România, sunt din Montevideo, capitala din Uruguay. Bravo! Bravo, Montevideo! Foarte bine! Și spune, cum ai învățat limba română? Cum a fost? Am început cu Duolingo, în primul rând, ca un simplu hobby și apoi am început să ascult muzica românească, să mă uit la filme și la videouri de YouTube. Foarte bine, foarte bine. Și în total, în cât timp ai învățat limba romană? Eu cred că și în ziua de astăzi încă mai învăț, dar am început spre sfârșitul anul 2017, atunci e 7 ani de când am început. Da. Foarte bine, sunt șocată de ce bine vorbești limba romană. Foarte bine și te felicit. Desigur că te Mersi mult. Ți-a fost greu să înveți română? O a fost ușor Nu, pentru păi tine? uneori, da, a fost greu uneori, da, dar noi avem avantajul de a fi crescut vorbind o limbă latină, ca spaniolă, și asta face că e mai ușor pentru noi să învețe altă limbă din Exact. aceeași familie. Dar totuși româna are o structură gramaticală unică pe care nicio altă limbă latină Foarte greu. nu are, care este grea pentru noi. Și da, asta poate fi complicat. Exact. Gramatica e grea, de special cu plural, nu? A fost complicat din punctul meu de vedere, plural era. Da, da, da. Și ai spus că ai învățat pe YouTube, online și ai învățat cu cineva din România sau doar online și gratuit? Doar online și tot gratuit. Foarte bine. Niciodată n-am avut niciun profesor sau... Nu Nu, pot să nu. cred. Da. Bravo! Foarte bine, foarte Pentru că bine. nu sunt. Nu știu dacă în Argentina sunt, dar aici în Uruguay nu sunt profesori de limba română. Nu știu. Nu sunt mulți, dar dacă există profesor de limba română, e mai bine în engleză. Explicația din limba română este în engleză și pentru noi, ca vorbim spaniolă nativ, este un puțin greu, cred că mai ușor din română. Român spun că e limba spaniolă, pentru ei e ușoară, pentru că e asemănătoare cu limba română. Dar tu crezi la fel, da? Că limba romană și limba spaniolă e asemănătoare, datorită asta ți-a fost ușor? Da, sunt de acord total. Sunt limbi latine și pentru noi, chiar și cu alții limbi latine, da? Dacă încerci să învăți portugheză sau franceză, pentru noi e mai ușor, desigur. Și sunt sigur că români simt la fel cu spaniola, da? Că este o limbă asemănătoare și că poate fi mai ușor să-l învețe. Foarte bine. Și vorbești alta limba? Romană, spaniolă, desigur, Da, bineînțeles? vorbesc și engleză și am încercat să învăț franceză pentru doi ani și cu portugheză cred că pot să înțeleg, da? Și tu desigur că poți să Da, înțelegi. se înțelege pentru noi, exact. Bine, și ai vizitat România? Am fost în România, da, anul trecut. A fost un vis pentru mine de când am început să învăț limba și da, anul trecut am reușit să vizitez România și a fost incredibil. E o țară foarte minunată. Da, atunci ai vizitat România după că tu ai învățat limba română, nu? Nu înainte.
Da, după asta. Și a fost ciudat pentru că niciodată n-am folosit română cu alții, da? Aveam prieteni români și vorbeam cu ei de când în când în română, dar ne-am comunicat în engleză, pentru că era mai ușor pentru noi. Și acolo în România a fost prima dată când am folosit româna, de 100%. Și cum te-a părut de limba romană din România în comparație de la limba că tu ai învățat online? E la fel, e mai grea? Cum? Nu, e la fel. Poate că în Transilvania oamenii spuneau diferit un pic, dar nu e foarte greu, cred. No. Se înțelege. Se înțelege bine. E normal în limba spaniolă, da? Pentru că limba spaniolă din Spania e diferit ca limba spaniolă din Argentina sau Uruguay. Uruguay și Argentina vorbim o limba spaniolă foarte asemănătoare și este un avantaj, dar desigur că e așa. Și acum ai prieteni în România după că ai călătorit acolo? Da, am prieteni acolo, da. Am avut plăcere de a cunosc cu ei când am fost acolo. Unul a venit din Pitești până la București să vizităm orașul împreună și altul a venit din Brăila și a stat cu mine câteva zile acolo în capitală, pentru că nici el nu cunoștea capitala și le-am cunoscut împreună. Da, a fost o călătorie frumos. Da, desigur. Da. Și ce te-a plăcut mai mult din România? De exemplu, dacă trebuie să alegi un loc, un singur loc. Cred că e primul loc pe care am vizitat, că a fost orașul Brașov. Cred că m-a impresionat cel mai mult, poate pentru că a fost primul meu contact cu România, a fost primul loc pe care am fost în România și mi-a plăcut foarte mult orașul vechi și toată natura din jurul lui. E un oraș foarte, foarte mișto, da. Și Bucureștiul e foarte mișto, da. Dar... Și spune, te rog, ce oraș ai vizitat? Brașov, București și Sibiu. Da. Și Sibiu te-a plăcut? Da, toate sunt minunate. Da, sigur. Și pentru noi, pentru Latinoamerica, este ceva impresionant, pentru că nu avem așa ceva similar sau în Uruguay ca în Argentina. Da, pentru mine a fost impresionat doar să văd munte, de exemplu, pentru că aici în Uruguay nu avem. Nu. Uruguay este o țară foarte frumoasă, apropo de asta. Da. Și spune despre mâncarea. Ai încercat mâncarea românește? Ce te-a plăcut mai mult? Ce ai încercat? Am încercat mămăligă, sarmale și mici. Cred că mici au fost cei mai buni. Mici, te-a plăcut foarte, foarte bun. Da, foarte mult. Unul dintre prietenii mei mi-a dus să încerc într-un loc, cred că se numește Terasa Obor, la nordul capitalei. Da, e foarte frumos. Da, și mi-a spus că acolo se făceau cei mai buni mici și sincer că da, au fost foarte, foarte buni. Da, și apropo de asta, pentru că în Argentina și în Uruguay avem mult carne de vita. Da, așa că e ceva foarte bun cât te plăcut mici din România. Da. Foarte bine. Și Juan, spune câteva asemănare cu România și Uruguay. Avem ceva în comun? În punctul tău de vedere. Da, cred că suntem destul de diferiți. Da, suntem la vreo 12.000 de kilometri distanță. Dar totuși e surprinzător că vorbim limbi relativ similar între noi. Cred că oamenii sunt destul de asemănători cu noi. Când am fost acolo am observat că oamenii erau foarte prietenoși și primitori. Și în plus, dacă nu pare, țările noastre, Uruguay și România, are dimensiune destul de similare. Deci România are o populație foarte mai mare decât noi
Și în final am fost surprins să văd că oamenii acolo, că există și în România o cultură a fotbalului, da? Că aici în Uruguay și în Argentina este foarte important. Și iar pasiunea românilor pentru echipele lor și pentru selecția națională mi-a amintit de noi. Exact, așa este, așa este. Și în viitor, nu acum, dar te-ar plăcea să locuiești în România? Într-o singur? Da, sigur că da, dar nu știu dacă pentru totdeauna, pentru că e o schimbare foarte mare în viață, dar mi-ar plăcea să locuiesc acolo. Poate că pentru o perioadă așa pot să cunosc mai bine țara și să mă apropii mai mult de oamenii și de cultura românească. Nu știu, poate aș putea găsi un program de studii acolo, să stau câțiva ani sau să încerc să mă găsesc un loc de muncă, dar nu știu. N-am cercetat foarte mult, dar ideea îmi place. Da, e bun, e bun. Cred că pentru noi, ca sunt oamenii din Latinoamerica, e ușor băiați acolo și adaptația nu e destul de grea. Așa că te așteptam, desigur, în România, când tu vrei, cum turist sau pentru a locui. Ok, așa că mă bucur foarte mult că te-am cunoscut și te așteptam din România cu mate și cu mici de Piațogor și de altă parte. Așa că mulțumesc mult pentru timpul și ne vedem. Mulțumesc, Juan Pablo. Mica, a fost o mare plăcere să te cunosc, da. Cu mare dragos și bună, la revedere! La revedere! Dacă îți place conținutul nostru, lăsați un like și un comentariu. Și acest format interviu e ceva nou în canalul meu, așa că dacă îți place mai mult interviu, lăsați un comentariu. Și ne vedem în următorul videoclip. Așa că, pa, pa! La revedere!